Bună tuturor și sărbători fericite vă urez! Sper că ați fost împreună cu familia și cu prietenii și v-ați bucurat de perioada asta a anului. Cam asta am vrut să fac și eu, însă ca să fiu de Paște alături de familie trebuia să ajung cumva în Spania. Desigur, avionul e cea mai rapidă cale de a ajunge acolo și obișnuia să fie și cea mai ușoară, însă odată cu COVID-ul s-au mai schimbat lucrurile. Sincer vă spun, de la începutul pandemiei, care apropo m-a prins în India și la întoarcere nu am avut o experiență tocmai plăcută, nu am mai călătorit fix din incertitudinea asta a situației, schimbările bruște, care efectiv nu știi când va fi ok să călătorești, când nu va fi, și tot am așteptat în speranța asta că va reveni situația la normal. Situația a întârziat să revină la normal, nu prea știam nici cum e situația pe aeroportul, ce trebuie să faci, cum e procedura, dar nici nu știam cum este în afara țării. Asta până acum. Când am hotărât să merg cu avionul spre Spania, indiferent de cerințele sau schimbările ce vor veni la următoarele actualizări ale situației. După cum nici eu n-am știut de ce documente ai nevoie și la ce trebuie să fii atent atunci când vrei să călătorești, mai ales spre Spania, în acest video îți voi spune exact de ce documente am avut eu nevoie și de ce ți se poate refuza îmbarcarea în avion. În primul rând, cu toată situația asta provocată de corona, cel mai important lucru este să verificăm condițiile de călătorie în țara în care vrem să mergem, respectiv în cazul meu, Spania. Eu caut direct de pe site-ul oficial al Ministerului Afacerilor Externe. Poți foarte bine să tastezi pe Google condiții de călătorie Spania și îți va apărea primul link. Acela este site-ul, dar voi pune și eu în descriere pentru a avea efectiv absolut toate detaliile necesare. De aici am și aflat faptul că se poate călători pe calea aeriană doar în condițiile în care ai un test de COVID negativ cu cel mult 72 de ore de la intrarea în țară, de la intrarea în Spania sau, mă rog, unde călătorești, dar și trebuie să prezinți un formular completat înainte de a ajunge în Spania. Acel formular, desigur, îl vei găsi în descriere. Voi reveni și la aceste cerințe, însă cel mai important este să te asiguri că site-ul este actualizat, deoarece odată la 2 săptămâni situația se poate schimba în funcție de corona, cum evoluează ea. Desigur, mai trebuie verificată și lista cu țările aflate în codul galben, deoarece când te vei întoarce în România nu cred că vrei să stai în carantină. Ea se actualizează tot așa la 2 săptămâni, la 14 zile, este făcută de Guvernul României și o poți găsi, dacă tastezi pe Google, o poți găsi acolo, o voi pune la fel cum am zis în descriere. Ai grijă la fel să fie actualizată, deoarece ea se schimbă în funcție de parcursul coronei. Pasul 2 este să ne găsim bilete de avion în caz că ne convine ce vedem pe site-urile respective. În cazul meu a fost ok, am spus, n-am vrut să mă mai aștept, deoarece am așteptat un an de zile și nu s-a întâmplat nimic. Personal am optat pentru compania Wizz Air, foarte bine cunoscută pentru prețurile mici. Am dat 74 de lei pentru un zbor dus din Cluj în Zaragoza. Am avut reducere 20% deoarece am membership, ce costă 130 de lei pe an. Dacă mergi cu cineva, este foarte bine să-l ai, deoarece aveți toți reducere. La întors m-am hotărât să vin cu mașina, deoarece vreau să evit încă o testare COVID, plus că am de adus mașina personală, trebuie să o aduc înapoi în România. Astfel că pe calea aeriană ai nevoie de testare COVID, însă pe calea terestră nu ai nevoie. Ciudat. Deci am ajuns și la ce este mai important. La ce trebuie să ai foarte, foarte mare atenție acum. Pe lângă că trebuie să fim atenți ca toate datele să fie actualizate, mai trebuie să fim atenți și la ce fel de test COVID facem. Site-ul respectiv scria că ai nevoie de un test PCR, TMA sau alte probe moleculare echivalente. Sincer, nu știu exact dacă cei care s-au vaccinat sunt scutiți de la a face testul, însă am auzit că pe 1 iunie se vor da drumul la acele pașapoarte de vaccinare. Am văzut oameni care au fost întorși din aeroportul din Cluj, deoarece acolo se verifică toate documentele, iar dacă nu le ai după cerințele lor, cu siguranță nu te vor lăsa să intri în avion. Din păcate și prietenul meu a pățit la fel, iar întrebarea este de ce? Ei bine, răspunsul este destul de simplu și anume incompetența clinicii la care a făcut el testul. Deci aici acordați mare importanță. El a sunat la clinică și a întrebat pentru un test TMA cu specificarea că are nevoie să călătorească în Spania. Cei de la clinică au răspuns că da, e ok, le-a făcut programare. El fiind fericit că
a ieșit rezultatul negativ, a verificat numele, CNP-ul cum este normal, însă nu a verificat și dacă scrie pe foaia respectivă TMA. A avut încredere în clinica respectivă. Am ajuns la aeroport și ni s-a spus că acel test nu ar fi TMA. Noi am vrut să demonstrăm că este, pentru că așa ni s-a spus la clinică. Am verificat documentul și într-adevăr nu puteam să demonstrăm că este TMA. Pe aeroport nu se pot face teste, iar să ajungi în Spania să faci un test nu este posibil, deoarece nu te lasă ei să intri în avion. Într-un final am constatat că acea clinică i-a făcut un test antigen și nu TMA, și anume un test de ăsta care îl găsești la farmacie, ce e inutil atunci când vine vorba de călătorii. Și așa a ajuns să piardă avion, timp și bani, iar din păcate noi să ne continuăm drumul, deoarece pe fișele noastre specificau testul PCR, iar el să se întoarcă acasă. Prin urmare, trebuie să vă verificați ca datele de pe fișa testului să fie corecte și să specifice clar tipul testului făcut, fie el TMA, PCR, LAM sau ce mai este. Și consider că în această perioadă, în această situație, un motiv pentru care se poate anula călătoria este fix testul COVID. Iar în legătură cu formularul care trebuie să-l completezi, îl poți găsi fie pe linkul meu din descriere sau vei primi un e-mail de la Wizz Air unde vei avea la fel un link. Pe scurt, trebuie să scrii toate detaliile de la nume, CNP, unde vei sta în avion, numărul zborului, unde vei ajunge, unde vei sta când aterizezi, dacă ai cunoscut persoane care au avut COVID în ultimele 14 zile sau unde ai călătorit tu în ultimele 14 zile. Și la final vei primi un cod QR care ți se va scana când vei ajunge în Spania, pe aeroportul din Spania. La fel ca și testul, acest formular este obligatoriu, dar îți va lua undeva la 10 minute maxim să-l faci. Dacă am respectat toate aceste cerințe, tot ce mai rămâne de făcut este să ne bucurăm de vacanța noastră și să sperăm că situația nu se va înrăutăți atunci când datele se vor actualiza. Sper că ce v-am spus eu este de folos și ne auzim în continuare din nordul Spaniei.